Bun găsit la Diploma de 10, sunt Lorena și astăzi m-am gândit să fac un seminar gratuit pentru tine despre cum să faci un studiu de caz, pentru că mulți dintre voi ați optat pentru realizarea unui studiu de caz, pentru lucrarea de licență, dizertație sau chiar pentru teza de doctorat. Și m-am gândit să-ți prezint cum arată un studiu de caz și să-ți ofer câteva exemple de la care poți porni în vederea realizării studiului de caz. Așadar, să începem. Studiul de caz este un studiu detaliat despre un anumit subiect, fenomen, eveniment, despre o anumită organizație, despre un anumit loc sau grup. Iar studiul de caz se pretează de regulă pentru cercetările sociale, educaționale, clinice sau de afaceri. Referitor la metodele de cercetare pe care le poți folosi pentru un studiu de caz, avem metode calitative, metode cantitative, precum și metode mixte. Studiile de caz, de regulă, sunt folosite pentru descrierea, compararea, evaluarea și înțelegerea diferitelor aspecte ale unei probleme de cercetare. Tocmai de aceea, mai mult studiile de caz merg pe partea de metode calitative, dar nu sunt excluse nici metodele cantitative, însă sunt mai puține studii de caz care se realizează în această direcție. Și cele mai interesante sunt studiile de caz care folosesc metode mixte. Și vom ajunge imediat și în acest punct. Care este, de fapt, scopul unui studiu de caz? Practic, în lucrarea ta îți propui să obții cunoștințe concrete, contextuale, cât și aprofundate despre un anumit specific din lumea reală. Și, practic, îți permite să explorezi caracteristicile cheie, semnificațiile și implicațiile cazului. Tocmai de aceea, studiile de caz sunt foarte indicate pentru o lucrare de cercetare, cum este licența, dizertația sau teza de doctorat. Așadar, poți să faci un studiu de caz complex în care să analizezi un singur subiect în profunzime sau, de ce nu, poți să efectuezi mai multe studii de caz în care să compari și să scoți în evidență diferite aspecte ale problemei tale de cercetare. Și m-am gândit să-ți ofer câteva exemple. Pornind de la întrebarea de cercetare, care sunt efectele ecologice ale reintroducerii lupului, ai putea realiza un studiu de caz al reintroducerii lupului într-un anumit parc. Și ar putea fi un parc național, de exemplu, din Yellowstone. Sau o altă întrebare de cercetare, cum utilizează politicienii populiști narațiuni despre istorie pentru a obține sprijin. Și aici se poate realiza un studiu de caz al premierului Orban și al președintelui Statelor Unite. Un alt exemplu de întrebare de cercetare face referire la cum pot cadrele didactice să implementeze strategii de învățare activă în sălile de clasă mixte. Și atunci se poate realiza un studiu de caz al unei școli locale care promovează învățarea activă. Sau care sunt principalele avantaje și dezavantaje ale parcurilor eoliene pentru comunitățile locale și poți realiza un studiu de caz a 3 proiecte de dezvoltare a parcurilor eoliene rurale în diferite părți ale țării. Și nu în ultimul rând, un alt exemplu, cum schimbă strategiile de marketing viral relația dintre companii și consumatori. Iar aici poți realiza un studiu de caz al campaniei de marketing al unui model de iPhone. Așadar, care sunt pașii de acțiune pe care trebuie să-i pui în practică? În primul rând, selectezi un caz. Deci, trebuie să-ți dezvolți foarte bine problema de cercetare și întrebarea de cercetare, ca să ai imaginea de ansamblu asupra lucrării tale, după care va trebui să alegi cazul specific pe care dorești să-l analizezi.
trebuie să mai știi că un studiu de caz are potențialul de a oferi informații noi sau neașteptate asupra subiectului. Poate deschide noi direcții pentru cercetările viitoare, ceea ce este foarte recomandat. Poate provoca sau complica ipotezele și teoriile existente, însă pentru acest lucru nu recomand în cazul lucrărilor științifice, cum este licența, disertația sau teza de doctorat, pentru că trebuie să ai oareșicare experiență în realizarea unor astfel de studii de caz și poți aplica mai mult dacă ești doctorand pentru partea de articole științifice și poți propune cursuri practice de acțiune pentru a rezolva o problemă. Spre deosebire de cercetările cantitative sau cele experimentale, tot cantitative, un studiu de caz foarte bun nu necesită un eșantion aleatoriu sau reprezentativ. Așadar, studiile de caz se concentrează mai degrabă pe cazurile neobișnuite, neglijate sau chiar periferice, întrucât acestea deschid noi perspective asupra problemei de cercetare. Dacă vrei un exemplu de studiu de caz nereprezentativ, în anii 1960 s-a descoperit că orașul Roseto din Pennsylvania are rate extrem de mici referitor la bolile de inimă comparativ cu media Statelor Unite. Așadar, a devenit un studiu de caz foarte important pentru înțelegerea cauzelor neglijate anterior ale bolilor de inimă. Cu toate acestea, poți să alegi un caz mai comun sau reprezentativ pentru a exemplifica o anumită categorie, experiență sau fenomen. Și un exemplu de studiu de caz reprezentativ, în 1920, doi sociologi au folosit un oraș din statul Indiana ca studiu de caz al unui oraș tipic american, care se presupune că a exemplificat cultura în schimbare a Statelor Unite la acea vreme. Următorul pas este acela de a-ți construi cadrul teoretic. Și în timp ce studiile de caz se concentrează mai degrabă pe detaliile concrete decât pe teoriile generale, acestea ar trebui numai decât să aibă și o legătură cu teoria în domeniu, pentru că un studiu de caz nu este o descriere izolată, ci obligatoriu trebuie integrat în cunoștințele existente despre subiect și trebuie să faci analogia cu literatura existentă în urma rezultatelor obținute. Un studiu, pentru a putea construi un cadru teoretic, ai putea avea ca scop exemplificarea unei teorii în care să arăți cum explică un anumit caz, cum se explică un anumit caz investigat. Poți să extinzi o teorie descoperind noi concepte și idei care trebuie incorporate sau, de ce nu, poți provoca o teorie prin explorarea unui caz anormal care nu se potrivește cu ipotezele stabilite. Pentru a te asigura de faptul că analiza cazului tău are o bază academică solidă, va trebui să efectuezi o revizuire a studiilor de cercetare realizate până în prezent și să dezvolți un cadru teoretic. Acest lucru ar însemna identificarea conceptelor precum și a teoriilor cheie pentru a te ajuta în analiza și interpretarea datelor. Următorul pas constă în colectarea datelor și aici ai mai multe metode de cercetare pe care le poți utiliza, precum interviuri, observații, dar și analiza surselor primare și secundare, la care poți apela la articole din ziare, fotografii, înregistrări oficiale și așa mai departe. De asemenea, poți colecta și date cantitative sau poți folosi metode mixte în care incorporezi datele cantitative cu datele calitative. De exemplu, în cazul unui parc eolian dintr-o zonă rurală, poți colecta date cantitative despre ratele de ocupare a forței de muncă și veniturile din afaceri și, în privința datelor calitative,
pentru a întregi tabloul mixt, poți analiza percepțiile și experiențele oamenilor locali, în care să analizezi acoperirea mediatică, locală și națională a dezvoltării respectivului parc. Și în felul acesta vei obține o înțelegere mult mai aprofundată a cazului și a contextului său. Și ultimul pas este acela de a descrie și analiza cazul. Practic, ce va trebui să faci este să reunești toate aspectele relevante pentru a oferi o imagine cât mai completă asupra subiectului. De asemenea, modul în care raportezi concluziile obținute depinde foarte mult de tipul de cercetare pe care îl faci. De exemplu, există unele studii structurate, ca o lucrare științifică standard, cu secțiuni, capitole separate pentru metode, rezultate și discuții, însă mai există și studii de caz scrise într-un stil mai narrativ, cu scopul de a explora din diverse unghiuri și de a analiza semnificațiile și implicațiile acestuia. Și în acest caz poți folosi analiza de text sau analiza discursului. Oricum ar fi, în toate cazurile trebuie să te asiguri că oferi detalii contextuale despre caz și neapărat să le conectezi la literatura existentă și să discuți cum se integrează sau cum se încadrează în anumite modele sau dezbateri mai largi. Cam acesta ar fi despre studiul de caz. Dacă dorești să aprofundezi mai mult despre acest subiect sau despre alte metode de cercetare, cum ar fi interviul, chestionarul, experimentul, pentru că de-a lungul carierei mele și a experienței mele dobândite în peste 11 ani, am aplicat diverse metode de cercetare și am pus totul la oaltă, în care am creat un curs complet despre cum să-ți scrii lucrarea de licență, dizertație sau doctorat, în care îți oferi și un template gata făcut pentru lucrarea ta de diplomă. Tu trebuie doar să completezi cu tema ta. Practic, ți-am pregătit toate instrumentele care să te ajute să-ți finalizezi lucrarea. În plus, primești asistență personală nelimitată din partea mea, ca să ai un sprijin exact atunci când ai cea mai mare nevoie. Ai o problemă, îmi poți scrie sau mă poți suna și atunci discutăm cum poți rezolva cât mai repede problema. De asemenea, e important să știi cum faci partea de prezentare a lucrării, pentru că degeaba ai o lucrare bună dacă nu ai un discurs foarte bine pus la punct și nu știi pe ce aspecte trebuie să te concentrezi. Comisia are anumite linii directive pe care le urmărește și dacă nu pui accentul pe respectivele cerințe, vei fi depunctat. Înainte de a încheia, probabil ai văzut site-ul meu Diploma de 10, însă vreau să-ți arăt altceva, vreau să-ți arăt școala mea, Diploma de 10, cum arată curriculum cursului și, după cum poți vedea, am discutat despre fiecare aspect al lucrării, începând de la introducere, temă, titlu, bibliografia și literatura de specialitate, despre formularea părților din lucrare, problema, scopul și obiectivele, metode de cercetare, tehnici și instrumente, cum interpretezi rezultatele cercetării, cum faci partea de discuții, concluzii, limite și direcții viitoare ale cercetării, cum faci prezentarea PowerPoint și detaliile tehnice. Și aici jos găsești template-ul de 47 de pagini în care practic vei putea să îți introduci lucrarea. Dacă ești curios sau curioasă cum arată mai în detaliu această școală, după cum vezi, deci ai cursuri video pe fiecare modul în care îți explic etapele lucrării. Ai partea de exemple, principalele idei de ținut minte, pași de acțiune. Și așa vei găsi practic pe fiecare modul, cu exemple, prin screen-uri. În cazul în care ți-am
atras atenția. Nu uita că găsești la ofertă acum cursul la 99 de lei, indiferent dacă ești student la licență, master sau doctorat, și mai poți participa la webinarul live la 49 de lei. Am schimbat ziua susținerii seminarului. Nu va avea loc pe 8 iunie, ci pe 9 iunie, întrucât am fost acceptat într-o competiție și competiția respectivă va avea loc fix marți pe 8 iunie, așadar ne vom auzi miercuri. În cazul în care ai alte întrebări, curiozități, te rog să înscrii pe contact@diplomadeze10.ro, iar până data viitoare îți urez spor la pus pașii de acțiune în aplicare. Numai bine!